Interviul săptămânii la RCIS FM. Dragi prieteni, bună revedere la Interviul săptămânii. Sunt Nicoleta Timaru. Așa cum v-am promis săptămâna trecută, monseniorul Benone Farcaș a rămas alături de mine și vă prezintă, vă povestește în continuare experiența vieții sale. Monseniore, vă mulțumesc că ați acceptat să rămâneți alături de noi. Mulțumesc, mă bucur să ne reîntâlnim. În prima parte a interviului nostru am vorbit oarecum despre parcursul dumneavoastră până la etapa în care ați fost vicar, prima experiență la Piatra Neamț, și bineînțeles am extras și câteva povețe și învățături din experiența pastorală pe care ați acumulat-o. Aș vrea să trecem la următoarea etapă din viața dumneavoastră de pe atunci, și anume aceea când ați părăsit România pentru a vă începe activitatea în Republica Moldova, numit cancelar la Administrația Apostolică Chișinău și paroh în parohia Crețoaia din Republica Moldova. Cum ați primit această veste, părinte, că din acea comunitate frumoasă pe care ați descris-o la Piatra Neamț, cu acel grup pe care deja vi l-ați creat, tineri, copii, adulți, bănuiesc atașament deja emoțional, nu e așa, că prima parohie nu se uită niciodată, nu doar că ați fost mutat în altă parohie, ci ați fost mutat chiar în altă țară, chiar dacă e una vecină aici, aproape de noi. Da, a fost o alegere personală. Am fost invitat să merg de colegul meu, care era administrator apostolic, monseniorul Coșan, Anton, și eu am acceptat cu bucurie, cu plăcere, cu entuziasm chiar, în fapt neștiind unde merg. Așa cum scria pe toate gardurile, Basarabia este România, da? Și cu siguranță istoricii vorbesc despre acest lucru mai liber, în fapt, comunitatea catolică este foarte diferită, era foarte diferită atunci de ceea ce îmi închipuiam eu. Era o comunitate aflată la început de drum, o comunitate care renăștea din cenușa Uniunii Sovietice, o comunitate care avea în mijlocul ei credincioși eroi care au trecut prin momente deosebit de dificile atunci când și-au mărturisit credința lor, dar și credincioși noi care intrau atunci în biserică, care descopereau atunci relația lor cu Dumnezeu. Și această trecere nu a fost ușoară. Ea a fost dublată de asemenea și de necesitatea de a te adapta unei noi mentalități, noi culturi absolut diferite de ceea ce trăiam aici în țară, agravată și de necesitatea de a învăța limbi noi, pentru că în majoritatea comunităților erau foarte mulți vorbitori de alte limbi decât cea română, limba rusă, limba polonă. Iar preoții trebuiau să îi slujească pe credincioși, așa cum erau ei. În limba lor. Bineînțeles, nu poți să-i ceri credinciosului care ți intră în biserică buletinul sau să-i determini tu etnia căreia îi aparține. Ai fost la început un mic șoc cultural, social, numiți-l cum vreți. Dar a planat și de responsabilitățile administrative, bănuiesc, pentru că a zis că era o comunitate la început și acolo la viitoarea episcopie, nu? Pentru da. Că era o episcopie, erau foarte multe de făcut. Da, foarte multe de făcut atât la nivel pastoral cât și la nivel administrativ. Acolo nu existau case parohiale, sedii ale instituțiilor bisericești. În toată Moldova rămăseseră de-a lungul timpului două biserici în picioare. Biserica din Chișinău și încă o biserică din Orhei, care era într-o stare deplorabilă. Deci erau multe de făcut și am locuit sau ne-am dus viața în primii ani în condiții deosebit de grele. Astăzi, cine vizitează biserica din Moldova rămâne uimit, biserici, case, școli și așa mai departe. Atunci nu era chiar așa. Și condițiile în care trăiam erau dificile, foarte dificile. Iar numărul preoților era mic
și fiecare dintre noi trebuia să acopere o distanță mare, comunități mai multe, care și ele se aflau la început. A fost o muncă de pionierat, aș spune o copilărie a acestei dieceze. Și mă simt privilegiat că am avut ocazia să lucrez în acele momente în Basarabia, în Republica Moldova. Spre exemplu, printre altele, eram în primii 2 ani, am fost și paroh la Crețoaia. Acum, când spui paroh la Crețoaia... Să nu ne închipuim o parohie și o biserică măreață, nu-i așa? Da, era o capelă amenajată într-o casă unde s-a dărâmat un perete interior și aveam în felul acesta o capelă unde celebram Sfânta Liturghie. O comunitate foarte mică, care existase odinioară și care se refăcuse, era deja refăcută parțial când am ajuns eu acolo, formată mai ales din bătrâni și copii. Bătrânii care își aminteau că sunt catolici și care ocazional au mai fost în timpul vieților pe la Chișinău la vreo Sfântă Liturghie, și copiii. Generația matură lipsea cu desăvârșire. De acolo mergeam în alte localități, la Tighina, la Tiraspol, acopeream o distanță de 30 de kilometri, cam așa, unde iarăși celebram Sfânta Liturghie într-o casă, într-o capelă amenajată într-o casă, foarte puțin credincioși. Astăzi, în localitățile respective, sunt parohii, sunt biserici frumoase, comunități înfloritoare, pentru că acolo s-au instalat preoți. Eu mergeam o dată pe săptămână. Plecam de la Chișinău sâmbătă dimineața, făceam turul acestor localități și mă întorceam înapoi pentru a împlini acele obligații administrative. În momentul în care un preot s-a instalat în comunitățile respective, le-au crescut într-o manieră extraordinară. S-a dedicat exclusiv acelui loc. Cum erau oamenii, părinte? Cum v-au primit? E greu de, evaluat cu experiența și mentalitatea pe care o am astăzi, ceea ce s-a întâmplat atunci. Era o situație cu totul și cu totul diferită. Eu m-am simțit bine în mijlocul lor și marea majoritate oamenilor m-au primit cu inima deschisă. Exista acolo fiind o comunitate multietnică, nu întotdeauna etniile respective se regăseau în cea mai sfântă armonie. N-au existat niciodată conflicte agresive, sângeroase, dar se simțea o tensiune, nu? Da, o tensiune, da, între ele. Dar eu personal am avut întotdeauna o relație bună cu oamenii. Am considerat că Dumnezeu m-a binecuvântat cu prezența mea în mijlocul unor oameni foarte buni, unor credincioși buni, cu care n-am avut niciodată niciun fel de conflict, absolut. Și erau bucuroși să vadă un slujitor al altarului după ani de zile de lipsa acestuia. Și în general îl tratau cu mult respect, cu multă atenție, cu generozitate, bineînțeles, în limita situației în care se afla în vremea respectivă, o situație absolut dificilă din punct de vedere material, financiar. Am lucrat foarte bine cu generația tânără. Foarte bine. Erau dornici, erau deschiși, absolut, erau în căutare de... Exact. Și făcând această alegere în mod liber de a intra în biserică, de a primi botezul sau, dacă erau botezați, de a intra în comuniune cu Biserica Catolică, erau foarte generoși în dăruirea lor. Puteai să le ceri multe lucruri în ceea ce privește activitatea pastorală. Implicare, da, de fapt. Erau foarte, foarte generoși, foarte dedicați. Și mi-aduc aminte cu mare plăcere, cu mare bucurie despre mulțimea de activități pe care am reușit să o desfășoar împreună, mai ales cu generația tânără, dar nu numai. Și mă bucur că am rămas în legătură cu mulți dintre ei, deși, din păcate, foarte mulți au părăsit Moldova.
Mergând în țări mai dezvoltate, bănuiesc. Da, în general Polonia, dar și Rusia sau ca și ceilalți oameni ai noștri care au plecat, Italia, Irlanda, mă rog, Germania și așa mai departe. Fiind foarte mulți dintre ei având o rădăcină poloneză, mulți au plecat în Polonia. Guvernul polonez a fost foarte generos în a promova reîntoarcerea lor. Da. Le-au, la vremea respectivă, când era dificil să dobândești o viză în Uniunea Europeană, ei primeau, dacă aveau această calitate, primeau gratuit vize, știu, facilități în a urma cursuri, în a urma studii, angajare și așa mai departe, loc de muncă, deci erau privilegiați în acest punct de vedere și au profitat, au plecat și puțin s-au mai întors. Din păcate. Așa cum ați spus, ați fost paroh la Crețoaia și apoi la Chișinău. Cum s-au schimbat lucrurile trecând? Întâmplarea face că am vizitat ambele zone, atât Crețoaia cât și Chișinăul. De la Crețoaia mi-amintesc un episod, stăteam la o cină și cred că s-a luat lumina de vreo 8 ori pe parcursul a 2 ore. Efectiv, se întrerupea alimentarea cu energie electrică. Da. Aceasta e imaginea pe care o am eu asupra acelei zone. Apoi la Chișinău am văzut altă imagine. Pentru timpurile acelea, când am vizitat eu zona, erau sensuri unice pe străzi. O oarecare organizare, nu haos, nu nebunie în trafic. Poate chiar mi s-a părut în acele timpuri că erau mai bine decât noi în acest sens. Și mi-închipui că și dumneavoastră, ca și păstor al comunității, ați simțit anumite diferențe de la Crețoaia la Chișinău. Care au fost acestea? Chișinăul este în continuare o capitală. De aceea mulți spuneau că în Moldova sunt de fapt două țări. Este Chișinăul și restul lumii. Crețoaia este un sat pierdut printre dealuri, un sat mic, cu puține posibilități de a găsi un loc de muncă, de a te realiza, și visul tuturor copiilor era să plece. Unii au reușit și s-au realizat, mulțumită și Bisericii Catolice, care s-a implicat mult în formarea lor, în educația lor, în încurajarea lor de a merge mai departe, de a-i ridica din acel loc. Și era Chișinăul, care era totuși un oraș... Altă lume. Da, altă lume. Și cultura era prezentă, multe teatre, multe instituții culturale. Era un oraș bine organizat la vremea respectivă când ați fost dumneavoastră. Haosul în trafic a intervenit mai târziu. Da? Dar atunci, într-adevăr, aveai cu cine stai de vorbă. Biserica era frecventată de multe personalități ale timpului, personalități culturale și chiar politice. Acum nu știu cu ce gânduri, dar era o prezență acolo și Preasfințitul Coș a realizat multe lucruri frumoase având alături aceste personalități. Erau multe reprezentanțe diplomatice. Având în vedere necesitățile, știu, materiale, s-a dezvoltat foarte mult activitatea caritativă a bisericii. Trecerea de la Crețoaia la Chișinău, mă rog... A fost o provocare pentru dumneavoastră, pentru că trebuia să schimbați practic și abordarea. Da. Și mai important este că n-am, în ghilimele, scăpat de Crețoaia, a rămas filiala noastră, pentru că eram puțin preoți. Da, într-adevăr, și am avut și acolo tot felul de colaboratori și dorința mea a fost să vin în întâmpinarea tuturor credincioșilor care pășeau în biserică și care, așa cum am spus, erau de diferite etnii. Și cu acordul și sprijinul episcopului am reușit să organizăm împreună activitatea liturgică, sacramentală, catehetică, care să răspundă tuturor exigențelor, cu liturghii în limba fiecărui, limbile mai importante, bineînțeles, română, polonă, rusă și, la vremea respectivă, germană. A fost o provocare, într-adevăr a fost o provocare.
de care am încercat să mă achit cât am putut de bine. Rezultatul este că până astăzi acest program liturgic, spre exemplu, este funcționează. Da. E o mare realizare pentru dumneavoastră și mi-închipui că e o mulțumire să știți că ați fost acolo când s-au pus, de fapt, bazele episcopiei. Știm bine, viața trece, etapele curg și după Republica Moldova a urmat o altă etapă pentru Sfinția voastră și, așa cum ați arătat, de fapt, și până atunci, de la Piatra Neamț, în altă țară, în Republica Moldova, iată acum din Republica Moldova pe alt continent și anume în America. Ați plecat la studii în America, în Washington mai exact, pentru a studia dreptul canonic. Da. De ce, monseniore, de ce America, de ce dumneavoastră și cum? Cum ați primit această nouă provocare? A fost o surpriză pe care nici astăzi nu cred că reușesc să o pătrund până în capătul ei. Preasfințitul Gheorghel a avut ocazia, s-a folosit de o oportunitate care i s-a oferit de a trimite preoți la studii în Statele Unite, la Universitatea Catolică, singura universitate care conferă și titluri pontificale în Statele Unite, în dorința de a avea alături persoane care cunosc bine limba engleză și care s-au deschis unei perspective pastorale, academice din lumea americană, din o altă, să spunem, perspectivă decât cea romană. De ce m-a ales pe mine, nici până astăzi nu mi-este clar. Fapt este că a selectat doi preoți, pe mine și părintele Lucian, care știu că a fost în emisiunea dumneavoastră. El a studiat teologia dogmatică, eu am studiat dreptul. Și în felul acesta am ajuns acolo din nou, fără să avem nici cea mai mică idee a ceea ce ne așteaptă. Cum ați primit această veste, această nouă misiune? Vă încânta? Era o rezervă că nu știați ce vă așteaptă acolo? Era o rezervă. Nu vă gândați că veți trăi visul american? Știți că toți spun, vai, să ajungem în America, să vedem ce e visul american. Nu a fost pentru mine niciodată o ispită acest vis. Eu cunoșteam bineșor limba italiană și primisem, mă rog, Preasfințitul Coșa îmi propusese deja mai înainte să merg la studii la Roma și am refuzat într-o primă fază pentru că eram de puțin timp paroh la Chișinău și aș fi vrut să rămân mai mult acolo. Și când Preasfințitul Gheorghel mi-a propus acest lucru, nu am fost mai decât entuziast pentru că nu știam absolut deloc engleză. Și asta a presupus o muncă de un an de zile pentru a-mi însuși limba la nivelul necesar accederii la universitate. Așa că nu am fost foarte încântat de această perspectivă, dar astăzi sunt mulțumit că am dat ascultare dispoziției episcopului pentru că am cunoscut o lume diferită. Asta era următoarea întrebare. Ce ați găsit de fapt acolo? Ce este America sau ce ați văzut dumneavoastră că este America pentru un preot plecat la studii acolo, la o universitate catolică, iată. La vremea respectivă, cei mai mulți dintre noi cunoșteam America din filme. Exact. Da, iar ceea ce am găsit a fost cu totul diferit. Deci, fără urmăriri spectaculoase cu mașina, fără intervenții în forță a forțelor de ordine, fără aceste lucruri extraordinare, am găsit o lume care are valorile ei, pe care le-am admirat și mi-am însușit unele dintre ele, cele pe care le-am considerat folositoare pentru viața mea de preot. Am găsit o biserică, orice s-ar spune, o biserică vie, o biserică activă, o biserică generoasă, o biserică care m-a primit cu brațele deschise. Evident, o biserică care se manifestă în modul ei specific. Specific, evident. Da, pentru că un american catolic se manifestă ca un american, deci orice ar fi.
o biserică în care am reușit să mă manifest, să mă exprim, să-mi însușesc valorile lor, să fiu alături de oameni, să-i înțeleg și ei să mă accepte așa cum sunt. Una peste alta, dincolo de dimensiunea academică, experiența mea în biserica americană, catolică americană, a fost una foarte pozitivă. Deci mă bucur că am avut și acest privilegiu pe lângă altele pe care mi le-a dăruit Dumnezeu. Dacă ar fi să spuneți că v-a plăcut ceva în mod deosebit în America, ce ați spune? Venind dintr-o țară fostă comunistă, dacă mi-a plăcut ceva, a fost deschiderea lor, curajul lor de a spune lucrurilor în față, da, da, nu, nu, onestitatea, punctualitatea, exactitatea, dar înainte de toate această deschidere, acest curaj de a fi tu însuți în orice situație. Nu spun că asta lipsește la noi sau lipsea la noi, dar acolo era atât de normal. Această atitudine, încât n-am putut să nu mă lipsesc. Da. Extrem de interesant mi s-a părut, citind despre Sfinția voastră, că ați fost numit în 2003 capelan al Sfântului Părinte. Și aș vrea să vă rog să ne explicați ce înseamnă, de fapt, a fi capelan al Sfântului Părinte. Deja când vezi Sfântul Părinte, te gândești la ceva măreț, nu? Este un titlu onorific, un titlu care astăzi se acordă mai greu. Sfântul Părinte Francisc a instituit norme noi. Dar în perioada respectivă, acest titlu era acordat la cererea episcopului prin intervenția nunțiului apostolic. În acea perioadă la Chișinău era nunțiu un arhiepiscop care încă mai trăiește și acum câțiva ani i-a fost acordat titlul de cardinal, Monsignor Rauber, care era nunțiu la Budapesta și la Chișinău. El este cel care era nunțiu în perioada în care preasfințitul Coșa a fost hirotonit episcop, când administratura apostolică de Chișinău a fost ridicată la demnitatea de episcopie. Și cu această ocazie, în vederea oficiului pe care urma să-l primesc când m-am întors în Chișinău, acela de vicar general, a mijlocit acordarea acestui titlu. Este un titlu onorific care nici nu ți aduce și nici nu ți-a nimic din calitatea de preot. Este o onoare pe care nu știu dacă am meritat-o, dar pe care încerc să o port. Cât de mult credeți totuși că ar conta aceste titluri, aceste recunoașteri ale implicării, ale eforturilor, ale dăruirii pe care dumneavoastră în viața de preot le aveți? Pentru că, înțeleg, nici nu se ia, nici nu se dă prin aceste recunoașteri, dar totuși în sine, în discuția cu propria persoană, e oarecum o mulțumire că iată, au văzut și alții eforturile pe care le-am făcut. Sigur că da. Suntem oameni și nu poate fi altfel. Orice recunoaștere onestă și echilibrată a muncii efectuate nu poate decât să-l încurajeze pe cel în cauză și să-i adauge energie, să mai crească ceva în aripile pe care le are. Așa cum ați spus, după experiența din America, după studii, v-ați întors în Republica Moldova ca și cancelar, apoi vicar general. Cu ce credeți că ați venit în plus față de ceea ce ați plecat? Lăsând aspectele teoretice pe care evident că vi le-ați însușit pe perioada facultății. Ce ați avut în plus față de ce ați dăruit înainte de a pleca în America? O mentalitate nouă în ceea ce privește activitatea apostolică. Cu mai mult curaj, cu mai multă deschidere, cu noi idei despre felul în care, pentru că în afară de a fi vicar general, am fost mai departe și paroh la Chișinău, un nou mod de a colabora cu cei din jurul meu,
un nou mod de organizare a activității pastorale, care sper că a fost benefic pentru sufletele care ne-au fost încredințate. Trebuie să vă întreb cum a fost privită această nouă mentalitate pe care dumneavoastră ați încercat probabil să o imprimați, să le împărtășiți și celorlalți, pentru că mi-închipui că începând de la colegi preoți și terminând cu, știți, credinciosul din ultima bancă, poate deseori n-au fost bine înțelese intențiile dumneavoastră. M-am bucurat întotdeauna de sprijinul episcopului, căruia împărtășeam toate proiectele, toate ideile mele și am fost întotdeauna susținut de el, pentru că dorea din toată inima și el propășirea diecezei din toate punctele de vedere. Ceea ce privește colaboratorii, având în vedere și diferența ierarhică, n-am întâmpinat multe probleme, cu toate că uneori era mai dificil pentru ei să perceapă scopul final al unei anumite acțiuni. Neavând viziunea exact. Și imaginea ceea ce da. Vezi de fapt să... Dar în general a fost o bună colaborare. Dezavantajul era, dacă aș putea să-l numesc în felul acesta, deși este și o binecuvântare și în același timp un blestem, era diferența mentalității generate de proveniența preoților. Am avut colaboratori români, ucraineni, polonezi și așa mai departe, fiecare educat într-un alt mod, având o altă mentalitate din locul de unde vedea și era, de venea și era un pic mai dificil să punem împreună valorile noastre spre binele comun. Dar n-au existat, obstacole insurmontabile. A fost una peste alta, n-a fost rău. Iar credincioșii au fost deosebit de receptivi. N-am avut niciodată, repet, o împotrivire sau o atitudine de nemulțumire generală. Oameni nemulțumiți sunt peste tot. Evident. Și la magazin și oriunde sunt, dar nu, acolo a fost în general foarte bine. Știu că în perioada 2008-2010 v-ați întors în America pentru a vă finaliza studiile și vreau să vă întreb dacă nu v-a tentat niciodată să rămâneți acolo, de fapt. Niciodată. Asta pot să o spun. Deși ar fi fost oportunități și variante. Da, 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 oportunități au fost, oferte au fost, pentru că specialitatea de canonist este foarte căutată în tribunalele ecleziastice americane și mulți din colegi m-au invitat să rămân pentru, cunoscându-ne și lucrând, având aceeași formare, aceeași educație canonică, ar fi fost bucuros să rămân acolo și să lucrez împreună cu ei, dar nu m-a tentat niciodată. Absolut niciodată această perspectivă de a rămâne acolo. Poate și pentru faptul că, n-am plecat în America la o vârstă fragedă, aveam deja o maturitate în trăirea dumneavoastră. Exact. Întors în țară, ați primit o nouă misiune. Nu știu dacă v-ați așteptat la asta sau v-ați fi închipuit vreodată că veți ajunge să fiți rectorul Institutului Teologic. O nouă provocare, așa cum ați zis, la o vârstă deja matură, bineînțeles. Cum ați primit-o pe aceasta și cât de mult v-a ajutat în formarea seminariștilor experiența pe care ați avut-o în America? Cred că aceasta a fost și intenția preasfințitului Gheorghel, care mi-a propus această slujire. Voia să aibă la seminar un rector cu experiență pastorală pe de o parte, cu titlurile necesare pe de altă parte și cu considera el la vremea respectivă cu necesitatea unei mentalități diferite de ceea ce se întâmpla. Ce s-a întâmplat până atunci, nu că ar fi fost ceva rău, Doamne ferește, dar ar fi vrut o schimbare. Era o altă variantă. Da. Am acceptat, nu fără rețineri în lăuntrul meu, această misiune, pentru că intram într-o lume unde
pentru a avea succes ar fi trebuit să fii de mult acolo. Nu? Eu veneam din afară, nu eram din sistem. Seminarul era deja afiliat Universității Alexandru Ioan Cuza cu Facultatea de Teologie. Și, mă rog, erau multe schimbări comparativ cu seminarul pe care eu îl lăsasem în 1989. Plus, nu mai eram la prima tinerețe, iar probabil am fost cel mai bătrân, în ghilimele, rector din istoria recentă a seminarului, pentru că în anii 70, 80, 90, toți rectorii erau mai tineri de 40 de ani, atunci când au fost numiți, nu atinseseră. Iar eu eram trecut de 50. Și am împlinit împreună cu episcopul misiunea mea, sub supravegherea și cu acordul lui, punând în practică câteva principii pe care mi le-am însușit în perioada studiilor mele în Statele Unite, unde am locuit o lungă perioadă de timp într-un seminar, un seminar interdiocezan, un seminar afiliat acestei universități catolice. Un seminar în care am putut să observ felul în care superiorii, educatorii, formatorii acestor seminariști acționau. Erau lucruri care mi-au plăcut, lucruri care mi-au plăcut mai puțin, lucruri pe care le-am detestat. Și de aceea am încercat să îmbin ceea ce am considerat că este folositor pentru educația seminariștilor. Îmi închipui că a fost o provocare ca întregul corp profesoral să urmeze ceea ce dumneavoastră urma să le propuneți. De fapt, o altă viziune, o altă abordare, bineînțeles, ne făcând rabat de la ceea ce era esențial într-un seminar, dar era o altă viziune, era ceea ce ați văzut, ceea ce ați trăit dumneavoastră acolo. Și vreau să vă întreb cum au primit aceștia, colegii dumneavoastră, profesori, noile provocări, noile propuneri, dar și cum le-au simțit seminariștii, cum i-ați văzut pe aceștia. Seminarul era bine organizat, deci seminarul are o vechime venerabilă. Eram eu seminarist în 86 când s-au sărbătorit 100 de ani. În 2016 erau deja 130 de ani de activitate intensă, o perioadă în care au dat dieceze și lumii întregi sute de preoți. De aceea ar fi greșit din partea mea să spun că am inventat roata. Ceea ce am încercat să fac a fost aceea de a aduce ceva nou în societatea în care trăim, care să-i pregătească pe preoți, pe seminariști, să devină preoți nu ai anului 2020, ci ai anului 2050, pentru că ei vor atinge plinătatea activităților ceva mai târziu. Să rămână deschiși acestor provocări pe care poate că astăzi noi nu le vedem. Așa cum noi nu știam în anul 1989 de amploarea schimbărilor care vor avea loc pe parcursul activității noastre. Cu greu aveam acces la un telefon la vremea respectivă. Astăzi, de aceea, având această perspectivă în minte, m-am gândit atunci când am fost numit la această dimensiune și le-am vorbit deseori seminariștilor despre acest lucru. În ceea ce privește profesorii, sunt profesori care activează acolo de zeci de ani, cu o vastă experiență, formați în universități pontificale, Roma sau în alte părți. De aceea, cred că au fost capabil să perceapă ceea ce am vrut să transmit. Am avut șansa unor colaboratori foarte buni ca formatori. Unii dintre ei erau și prieteni, unii dintre ei, într-un anumit moment, chiar în primul an, cred, erau toți din Bacău. Și am zis că v-ați reunit bacăuanii la conducere, nu? Toți formatorii erau din Bacău, dar le sunt recunoscător pentru faptul că mi-au fost alături în această perioadă
și am reușit împreună să facem câteva lucruri bune, frumoase. Chiar și seminariștii au fost sensibili la ceea ce le-am propus și pentru mine a fost o mângâiere, dacă vreți, sufletească, cuvântul de mulțumire pe care mi l-au adresat atunci când am încheiat activitatea mea ca rector, cei care au fost sfințiți, hirotoniți în anul respectiv. Am simțit că împreună ne-am completat, pentru că eu le-am repetat deseori. Noi suntem acolo pentru ei și fără ei, rațiunea existenței noastre dispare în seminar. Dacă rectorul și formatorii și profesorii sunt în seminar, tocmai pentru ei, pentru că ei sunt acolo, seminariștii sunt acolo, nu din alt motiv. Dacă ei ar pleca acasă, noi am rămâne șomeri. Nu? Frumoasă manieră de a le imprima importanța pe care o au, de fapt. Pentru că știm bine, ca oameni avem nevoie să știm că suntem importanți, contăm. Așa cum am spus, ați fost fericit și norocos să treceți prin diverse etape în viața dumneavoastră de preot de până acum și iată că după ce ați fost rector, ați fost numit paroh la parohia Sfânta Tereza de aici din Iași. O nouă experiență, o nouă provocare, aș spune, pentru că de la a fi paroh la în Republica Moldova, cred că e o diferență la a fi paroh în Iași. Așa cum ați zis chiar și dumneavoastră, o altă cultură, alți oameni, altă provocare. Cum ați primit această nouă misiune și cum se desfășoară? Iacă, iată, deja sunt 2 ani. Da, sunt 2 ani de când mă simt foarte bine în această comunitate. Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru această nouă oportunitate pe care mi-a oferit-o de a-mi trăi viața de preot. Spuneam uneori colegilor mei că nu este o slujire, un oficiu mai bun în Biserica Catolică decât aceea de paroh. Pentru că această slujire îți dă posibilitatea să fii în mijlocul oamenilor, să trăiești credința împreună cu ei, să le slujești de călăuză, de învățător și pentru a face acest lucru trebuie să devii una cu ei. Și consider că aceasta probabil este ultimul oficiu pe care îl voi avea în biserică ca paroh până când voi trece de partea pensionarilor, voi trece în parte, de cealaltă parte a baricadei. Consider că este într-adevăr un privilegiu. Este o comunitate extraordinară, o comunitate care cuprinde în ea credincioși de toate vârstele, de toate categoriile sociale, din diferite localități din dieceza noastră, atât din mulți din satele vecine care s-au stabilit acolo cu mai mulți ani în urmă, în perioada anilor 80-90, dar și familii tinere care au venit aici la studii pentru a face facultate și au rămas aici și s-au stabilit aici. Comunitatea crește. Ea a fost înființată în 1925 și număra cam 400 de familii la vremea respectivă. Astăzi numără mai bine de 900 de familii. Între timp s-a mai desprins o parohie. Sunt fericitul Anton Durcoviș din Horpas, care numără și ea aproape 300 de familii. Este o comunitate vie, o comunitate sensibilă la propunerile noastre, o comunitate care a avut în slujirea ei parohi care au motivat-o. Predecesorul, printre predecesorii mei se numără actualul episcop auxiliar, preasfințitul Petru Sescu, care a sensibilizat foarte mult această comunitate la dimensiunea caritativă, socială, și răspunde foarte bine la aceste acțiuni, la aceste provocări, dar nu numai în acest domeniu, și în altele. Părintele Iacov Isidor, care am înțeles participă des aici la celebrările noastre pentru că a fost promotorul
de Vlaviei și a sfințirii, a ridicării la cinstea altarilor a fericitului Durcovici. Din păcate, unul din păstori a trecut la Domnul, dar cu toții și-au pus amprenta și au făcut ca această comunitate să fie cu adevărat una vie, iar eu mă simt privilegiat să slujesc între ei. Vă doresc succes în anii pe care îi mai aveți de activitate în această parohie, să continuați ceea ce de fapt ați început. Voi trece acum la dorințe, să spunem, personale, amintiri și emoții și v-aș întreba, după aceste două ore în care noi am rememorat și am trecut prin toate locurile în care v-ați desfășurat activitatea, dacă ați avea acum posibilitatea să vă întoarceți doar o secundă, să retrăiți ceva, unde ați vrea să vă duceți? Restrângeți spațiul dorințelor mele de a mă întoarce. Cred că m-aș întoarce la Piatra Neamț pentru a retrăi un minut din activitatea mea de acolo. A fost o perioadă deosebit de intensă, deosebit de rodnică din punctul meu de vedere, cu o comunitate, nu am cuvinte să o laud, nu mi-ajung cuvintele să o laud, și activitatea mea de acolo m-a format ca preot pentru mai târziu. Pentru că ați spus că ați fost norocos și sunteți norocos pentru tot ceea ce superiorii, prin mila lui Dumnezeu și prin grija sa, v-au dăruit, aș vrea să vă întreb ce credeți că a contribuit în mod esențial la ceea ce sunteți astăzi. Că vorbim de oameni, că vorbim de experiențe. Monseniorul Benone Farcaș este astăzi ceea ce este datorită cui? Probabil modelelor pe care le-am avut în viața mea de trăire a credinței. Începând de la părinți, preoții care i-am avut ca icoane și am în continuare ca icoane în fața ochilor, și a credincioșilor care m-au înconjurat întotdeauna cu dragoste, care s-au rugat pentru mine și continuă să o facă. Fără ei, nu știu dacă aș fi ajuns astăzi aici. Sprijinul lor a fost întotdeauna, cred eu, acel combustibil care m-a făcut să merg înainte. Dacă e să vorbim despre ceea ce vă doriți pentru viitor, atunci am putea spune că vă doriți să mai ce? Să mai rămân o perioadă în mijlocul oamenilor și să mergem împreună pe drumul pelerinajului nostru pământesc, cu limitele și slăbiciunile noastre. Așa cum deseori întreb pe invitații mei, îndrăznesc să vă întreb și pe dumneavoastră, monseniore, ce vă face plăcere și cum vă petreceți timpul liber, dincolo de responsabilitățile pastorale pe care le aveți, întâlnirile cu familia, bănuiesc, ce este, nu știu, factorul care vă încarcă și vă dă refreshul necesar deseori? Citirea cărților bune. Îmi face o plăcere deosebită să stau lejer într-un fotoliu și citesc ceva bun, ceva frumos, ceva nu numai de specialitate, dar și din alte domenii. Și pentru că am o datorie care îmi face plăcere, pe final de emisiune trebuie să-i adresez mulțumiri Celinei Alecu și să vă arăt o altă fotografie pe care la fel vă rog să o descrieți. Mulțumesc, Celina, pentru complicitate. Da, este o fotografie de la prima împărtășanie a fratelui meu, care a avut loc în 1972. Și aici ne aflăm într-o grădină, probabil în grădina noastră. Iar sora mea, care avea atunci cam 3-4 anișori, îmbrăcată frumos în costum național, probabil aceleași haine care le are și acum în dulap, le păstrează. Iar eu, de acum, crescusem ceva mai mare, intram într-o perioadă mai dificilă, cred. Am remarcat din modul în care vorbește sora dumneavoastră, Celina, despre familie, că ați fost și sunteți foarte uniți. Și dacă e să completăm
ceea ce ați spus, că sunteți ceea ce sunteți astăzi, cred că ați avut și norocul de a avea această familie pe care, iată că o și întrețineți prin vizite, da, prin întâlniri și prin atmosfera de căldură pe care o trăiți împreună. Da. Și pentru că fratele Chip, de fapt Laurențiu, nu? Chip, da, este Laurențiu, de la bomboane, am înțeles că îi se spune. Vă arăt și această fotografie, da, care este făcută în centrul Bacăului, nu? Cei, da, doi, da, frați. Nu știu momentul, dacă vi-l amintiți, cu ce ocazie a fost făcută. O plimbare, mi-aduc aminte, eram mici, vedeți că purtam acei pantaloni cu bretele, cum era la modă în vremea respectivă. Suntem în deci fața... erați în trend, da? Da. Da, suntem în fața casei de cultură, pe strădum de primărie. De prefectură, de prefectură, da. Astăzi, da, astăzi e prefectură. Tatăl avea o pasiune aceea fotografiilor. Și avem aceste fotografii, sunt făcute de el, developate de el, și ne-a inspirat și nouă această pasiune până într-o anumită măsură. Și astăzi îmi face plăcere să mă ocup de astfel de lucruri. Și deseori când ieșeam cu el, ne făcea fotografii și le... Bine că le-a făcut, că ne-a ajutat astăzi, da, la emisiune. Monseniore, vă mulțumesc pentru prezența în emisiune, vă doresc succes, vă mulțumim pentru tot ceea ce ne-ați împărtășit și vă așteptăm să mai continuăm povești și poveți, cum se spune. Mulțumesc și eu, mulțumesc pentru posibilitatea pe care mi-ați oferit-o și vă doresc succes, pentru că am ascultat deseori interviurile dumneavoastră cu diferite persoane, cu mulți laici, unii pe care îi cunosc foarte bine, chiar din parohia unde mă aflu eu acum, sau chiar rudele mele, și vă mărturisesc că ascult cu interes, pentru că totdeauna ne aduc ceva nou. Aduc ceva nou și ne dau și idei, unele mai năstrușni și altele mai folositoare. Mulțumesc frumos! Și eu vă mulțumesc, dragi prieteni, vă mulțumesc pentru atenție. Până săptămâna viitoare, rămâneți aproape de RCIS FM și Angelus TV. Toate cele bune! Interviul săptămânii la RCIS FM.